plimbări cu Camila. Cât de super să faci o tură cu Camila. I do this because I filming, yeah? You okay with that? Uitați-vă ce frumos! Get your phone, where is your phone? Look at that, how beautiful is this? What? Uitați-vă ce peisaj, Capadocia. Cât de superb este. Poți să stai pe băncuță sau poți să te dai în leagă. You can sit there and enjoy this nighttime light. Can you see? And the swing is there. Senise Viorum. What? Look at this beautiful view. Let's take a break and enjoy of that. And late on tonight we come in here with a drone to send the drone everywhere on this place. Look at this. And but the people were standing here. Oh? Yeah, the people were standing here, of course. A lot of people. Look at this! Look at this amazing, beautiful view here. This is the most unbelievable point to take a picture. Look at that. And looks like some water down there because it's so green, which means it's a lot of moisture. Bloody hell! I'm so happy to be here. It's only 35 degrees, but you won't feel it. Woo! Not funny. Leave the acceleration and Look at that! Let's park the brake into the shadow and enjoy this beautiful view. Hello! Amazing, beautiful view. Look at that. Cum e să fie aici? Priviți și voi. What? Și minunata mea motocicletă care m-a dus din Anglia prin 12 țări până în Armenia și până în Georgia nu m-a lăsat. Am făcut mai mult de 12.000 de kilometri acum. Nicio problemă. Și vreau să vă spun ceva, am schimbat cauciucurile în Turcia. Cauciucuri noi pentru terenul ăsta. Cum e? Cum e? What? Și dragii mei, vă las cu această minunată priveliște din Turcia, Capadocia. Uitați-vă și voi ce minunăție să stai aici și să admiri toată ziua.
Vă mulțumim că ne urmăriți. Sus, ca să facem o filmare, niște poze și să trimitem drona. Este plăcut în Capadocia. E foarte plăcut aici noaptea și căutăm drumul ca să ne ducă sus, în vârf. Ia să vedem, putem să ne strecurăm pe aici așa ușurel printre mașini. Superb vibe-ul de noapte în Capadocia. Unbelievable cât de frumos poate să fie. Îmi place cum lucrează covoarele. Da. Super, suveniruri peste tot. Cum ne ducem acolo? Hai să găsim drumul. Cred că tot înainte. Hello. Is this the road up there? Yes, just straight away. Thank you so much. Over there. Nu știi pe unde să mănânci. Toate bunătățurile. Mâncarea din Turcia nu se compară. De peste 50 de ori am venit în Turcia, de la 20 de ani tot vin în Turcia cu motocicleta, dar mâncarea este incomparabilă cu alte țări, cel puțin cu vestul. Vestul lasă de dorit la capitolul păpică. Da. Nu știi pe unde să stai, să bei un suc, să mănânci, băi, peste tot este frumos. Nu știu la ce restaurant să stau. Sunt foarte multe mașini, dar noi ne băgăm printre ele frumos. Okay, come here. Come here. Senise Viorum. Te secure. You give me ticket, okay? Da, trebuie să plătesc 20 de lire turcești pentru a merge la Viewpoint. Nu am știut. Teşekkür.
小男孩子怎么会生气？你来到很吃麻花的，闺蜜可是Da. Ups. Ups, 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 ups. Wow! What a beautiful view! Cât de frumos poate să fie! Wow! What a beautiful view! Woo! And the wind is so strong because the thermals, look at that, and every single step you can eat and drink. What about that? Oops. I think it's a little bit declined, so unfortunately I cannot send the drone, probably because it's too early. Probably later on I can send a drone because the wind is so strong. It's unbelievable strong. Look at that. Woohoo! I'm so happy to be here. Look at this amazing place. Turkey, you really took my heart away. I've been in Turkey more than 50 times and I'm not giving up on you because I love Turkey so much. And the second country is Armenia. What? Salut și vă las cu această priveliște frumoasă din Capadocia, să priviți și voi frumusețile acestei țări. Și vă mulțumesc că mă urmăriți. Și partea din spate, ia uite cum e. What? Fantastic. This is the best viewpoint so far, is this here. Front and back. Look at this amazing place. Thanks for watching, guys. Da, și am venit să asistăm la tot procesul de plecare a unui balon și din nefericire plouă. Superbă frigorița.